Eu salut și bine am găsit la un vlog, de data asta mai special, pentru că suntem cu un iepuraș, taimă, îl cheamă, nu îl cheamă, unde? Dacă nu îl vedeți, este aici, unde este și una, se urcă pe nu, dați că nu îl vedeți bine, așa, stai doar la lumină, așa, el este, nu îl cheamă, cum v-am zis, are 2 săptămâni și l-am luat acum o săptămână, stai mă. Și face multe năzdrăvănii. Și eu vă dau o provocare. Să-i dați un nume. Că nu are niciun nume. Stați că mă duc un pic să aprind lumina. Până atunci mai filmez un pic pe el. Acum sunt cu telefonul și stă acolo, fac. Acum sunt în camera părinților cu ăsta micu. Pentru că la mine în cameră, pe pat, cade și nu vreau asta. Este un iepure, e luat de mine cu 150 de lei, parcă am dat pe el. Are și soră, ei i-am dat nume, Jessica. Unde vii? Vii? Au, gen, când îi dau telecomanda, o roade. Îmi roade telecomanda. Fiți atenți aici. Ce drăguție. Ce drăguție. Am văzut și piciorul, dar nu contează. Stai mă. Așa. Unde fugi? Unde fugi? El se ascunde mereu. Am dat 150 de lei pe unul. Ca să dați seama. Ce cauți acolo? Ce cauți? Ca să vedeți cam cât de simpatic e. Face o tonă de prostioare. Și cred că o să revin cu un cadru